Frumoșii mei Capricorn, bine ați venit! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna aprilie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Capricorn. Înainte să trecem la treabă, vă doresc sărbători fericite, să petreceți frumos Paștele alături de cei dragi și să ne vedem cu bine săptămâna viitoare. Începem. Primele 3 mesaje pentru voi, pentru Capricornii mei frumoși. Ok, avem cărțile pregătite, hai să vedem. Independență, foarte tare, îmi place. Avans, wow, dragi Capricorni, și a simți. La capătul cărților avem conexiune. Mesajele sunt extrem de pozitive pentru Capricorn și îl invită pe Capricorn, de exemplu, această combinație îl invită pe Capricorn să-și recupereze independența, dar nu vorbim despre independența financiară, nu doar despre asta, ci independența, încrederea totală în el însuși, da? Îl invită pe Capricorn să spargă zidurile care i-au mai rămas de spart, să avanseze și să unde zidurile, hai să le numim dacă vreți, emoționale, spirituale, perceptuale, dacă vreți, da? Adică este cumva un moment prielnic pentru Capricorn să înceapă să rupă paradigme, modul în care, după care s-a ghidat până acum în viață, pentru a-l ajuta să se restructureze, îmi vine să spun, într-un fel sau altul. Da? Este vorba despre mesaje pozitive care îl invită pe Capricorn să facă o nouă conexiune. O nouă conexiune cu propria persoană, cu propria energie, cu propriile sentimente și o nouă conexiune cu propriile ziduri în spatele cărora a stat mult timp, probabil. Da? E vorba de a-ți recupera independența din toate punctele de vedere. Independența emoțională, independența spirituală, independența fizică, independența financiară, tot ce înseamnă o persoană bine construită care sau reconstruită, care își dărâmă toate ultimele, nici nu știu cum se spune corect, nu, pentru mine n-are importanță aspectul ăsta, ultimele ziduri sau limitări pe care le-a mai avut până acum sau pe care le-a avut. Este un bun moment de a depăși tot ce mai, a depăși toate limitele cum să zic, când ne facem o listă cu priorități, să zicem, am 10 ani de când sunt în această lume, de exemplu, da? Am spart zidul, nu știu, fricii de abandon, am spart zidul fricii că nu voi fi acceptat de societate și multe alte ziduri pe care le-am spart fiecare dintre noi în ultimii ani, da? Ei bine, pe lista aia încă mai existau niște ziduri, încă mai existau niște limitări. Acele limitări ultime de pe lista ta au legătură cu conexiunea, probabil conexiunea cu spiritualitatea sau conexiunea cu spiritul tău, cu esența ta și cu toate simțurile. Capricornul fiind o zodie de pământ, să nu uităm că toate zodiile de pământ sunt foarte înfipte cu picioarele pe pământ și sunt foarte puțin în conexiune cu emoțiile. Să nu uităm acest aspect. Capricornul este roca dură sau, da, o rocă, da? Piatră. Este caracterizat într-un fel sau altul ca fiind dur pe dinăuntru și moale pe din afară. Așa este caracterizat arhetipal, să zicem, în astrologia psihologică. Și ca
Capricornul să poată să pătrundă cu adevărat pe tărâmul simțurilor, are nevoie de foarte mulți ani în care să facă dărmarea acestor ziduri să se producă într-un mod conștient, să conștientizeze că are și simțuri, nu are doar corp, nu are doar, să spunem așa, obiective, pentru că Capricornul este foarte mult axat pe obiectiv, trebuie să facă aia. Simțul trebuinței sau obligațiilor este foarte caracteristic Capricornului și atunci este foarte puțin în contact cu această parte emoțională, spirituală. Și aici este ultimul zid, aș spune, către o reconstrucție sau o independență totală a Capricornului, să intre în contact cu această parte emoțională. Mesajele sunt foarte optimiste, dragii mei, sau pozitive, așadar, ce să zic, mie îmi place ce văd. Hai să vedem mai departe. Avem 9 de monede, uite, vezi, din nou independență. 9 de monede este cartea respectului de sine, a independenței, a persoanei care este pe picioarele ei din toate punctele de vedere, a mândriei personale în tarotul clasic. Aici avem un mesaj care spune următorul lucru. Ia o pauză și savurează rezultatele succeselor tale. 9 de monede vine după 8 de monede, care 8 de monede înseamnă muncă, muncă personală. Toți capricornii care au făcut o muncă personală cu ei pot să ia o pauză în momentul de față și să savureze, zice acest mesaj, să savureze rezultatele pe care le-a obținut. Fii mândru de tine, indiferent că mai ai de spart un zid sau mai multe ziduri care au legătură cu partea emoțională, nu contează. Important este să continui să avansezi, să nu te oprești din sparte ziduri. Eu asta simt să transmit pentru voi. Foarte frumoasă, este singura etalare atât de pozitivă, aș spune deocamdată cel puțin, care este în totalitate pozitivă. Asta vreau să zic. Avem temperanța, foarte frumos. Mie această imagine îmi dă o senzație de liniște și pace. Avem o persoană care stă cu cafeluța de unde iese abur, din care iese abur, și în cealaltă mână are un pahar cu apă, este conjurată de plante această persoană, este urcată pe mobila, ca și cum ar fi mobila din bucătărie sau de pe terasă dacă vrei, stă și se uită pe geam, admiră un peisaj, este o imagine de liniște și pace. Renunță la limitările autoimpuse, spune acest mesaj. Limitele autoimpuse probabil că pentru voi, dragi mei, au legătură cu partea emoțională. Eu pot să spun din proprie experiență, știți că sunt ascendent Capricorn, eu mereu rezonez cu voi și cel puțin sunteți apropiați inimii mele. Știu că un Capricorn, când este rănit, se închide în totalitate. Se transformă în acea rocă. Devine rece, de nepătruns. Și ca cineva să mai poată să-i spargă zidurile și să ajungă la inima lui, e complicat. Însă, indiferent cât de mult ai suferit în această viață, din punct de vedere emoțional, indiferent câte dezamăgiri ai avut, indiferent cât de mult tu ai participat la această dezamăgire, pentru că, dragii mei, știți că eu pe acest canal și cu astrologia și cu tarotul încerc să fac același lucru. Să ne întoarcem privirea către noi, întotdeauna către noi. De multe ori ne plângem, ne uităm în exterior, ne plângem că din cauza lui X, lui Y am suferit noi.
ok, însă esența, pentru că eu când am ajuns să mă cunosc pe mine cu adevărat și să văd că inconștient am participat, am pus, fără să vreau, am pus multe elemente sau am făcut multe lucruri care au avut ca consecință suferință pentru mine. Și știu că e foarte complicat să ne uităm la participarea noastră în viața noastră când avem evenimente sau trecem prin evenimente dureroase. Știu că e foarte greu să te uiți la tine. Renunță la limitările autoimpuse. Adică, dacă ai fost rănit sau dacă ai suferit mult prea mult decât ar fi trebuit în această viață, întreabă-te și partea ta care a fost. Recunoaște-o, pentru că așa nu o vei mai repeta și vei putea să avansezi mult mai repede către această zonă necunoscută care se numește interior și vei putea să ajungi la acea independență totală ca persoană, da? De-aia spun că ai făcut o muncă, bravo, continuă să o faci. Pentru că mai ai de depășit anumite lucruri. Până nu ajungi la stadiul ăsta în care să, pe lângă faptul că poți să fii mândru de munca pe care ai făcut-o, dar dacă nu ajungi la stadiul de liniște și pace interioară, n-ai terminat munca cu tine încă. Și credeți-mă că știu despre ce vorbesc. Nu-ți mai impune nu-ți mai ridica ziduri în jurul inimii. Șapte de cupe. Șapte de cupe, știm cu toții, este cartea iluziei. Când am vorbit despre ultimul material de astrologie pe care l-am făcut, dacă n-ați văzut introducerea, vă invit să o vedeți, pentru că acolo am explicat multe lucruri despre ce se întâmplă sau ce înseamnă Neptun. Neptun, aici îl avem pe Neptun, șapte de cupe. Neptun care a stat în zodia peștilor 14 ani și în care pe harta ta natală există zodia peștilor, da? Într-un anume loc. Mesajul acestei cărți este: nu toate opțiunile mărețe care ți se oferă vor fi opțiuni mărețe pentru tine sau pozitive, să zicem așa. Aici avem o persoană indecisă, pentru că are multe opțiuni. Nu știe care e cea mai bună opțiune, nu știe care e cea mai bună cale. E confuză. Ce confuzii mai ai în interiorul tău? Ce sentimente se mai bat cap în cap înăuntrul tău? Ce limitări mai există în tine care te fac să gândești într-un mod greșit, poate? Pentru că șapte de cupe este cartea dezamăgirii sau cartea, nu știu, iluziei. Mă păcălesc într-un fel sau altul. Iluzie este mă păcălesc. Mă păcălesc singur cu ce? Cu faptul că nu am limitări pe care mi le-am impus eu singur. Gândește mai mult. Introspecția către tine însuți este cea mai importantă. Așează-te cu tine și încearcă să observi dacă într-adevăr ești ca în imaginea asta. Dacă ești liniștit în totalitate, fără să te păcălești. Atenție! Sinceritatea trebuie să fie față de tine. Pe mine mă poți păcăli și poți să îmi scrii în comentarii și să-mi spui:
Nu, eu m-am vindecat, eu am trecut peste tot, nu știu, habar n-am, am făcut tot felul de practici care să mă ajute să depășesc, dar nu mai îmi trebuie nimeni în viața mea. Când ai spus acest lucru, la revedere. Pentru că suntem animale sociale, dragii mei, avem nevoie de conexiune cu restul persoanelor. Și Capricornul tinde întotdeauna să se izoleze. Există o persoană pe acest canal care am văzut multe mesaje mixte de la ea. Și i-am văzut și fațeta de victimă, i-am văzut și fațeta de egoică, i-am văzut și fațeta dură. Și de-aia spun, privește-te foarte bine pe interior. Și vezi dacă nu cumva te păcălești sau nu. Nu pot să zic altceva. Ideea este că este extraordinar de pozitivă această etalare și nu este singura etalare pozitivă pe care o văd pentru Capricorn. Am mai văzut, însă, la capătul cărților avem Cavalerul de Cupe. Cavalerul de Cupe vine cu următorul mesaj. Romantizează momentul prezent de fiecare dată când ai ocazia. A romantiza nu înseamnă să facem așa, să trăim pe un norișor și să visăm cai verzi pe pereți și să nu. A romantiza înseamnă a simți din inimă și a face plăcut fiecare moment când ai ocazia să-l faci plăcut. Da. Pentru mine asta înseamnă a romantiza. A face conștient lucruri care să mă ajute să-mi creez o atmosferă de liniște, de pace, de împăcare, de plăcere, pentru că avem această persoană care stă pe nisip, e înconjurată are o carte, are un suc și în mână are foarte tare. Deci eu nu mă uit la imagini să le studiez. Eu nu studiez niciun tip de oracol pe care îl cumpăr, de exemplu, ca să mă familiarizez cu el. Nu. Eu las așa cum vin cărțile. Când vin, atunci îmi transmit ce au de transmis. Și atunci, ce îmi transmite în momentul ăsta, pentru că nu am studiat cărțile, această persoană în mână probabil că mai are încă scoici și ceva de genul, ce se găsește pe plajă, da? Scoici, melci și așa mai departe. Și aici, ia uite ce frumos, ce a desenat o inimă. A făcut din melci și din scoici. Toți vrem să fim iubiți. Toți avem nevoie de aceeași conexiune emoțională. Toți vrem să avem o relație frumoasă, romantică, de ce nu? Să trăim o poveste frumoasă de dragoste. Însă, când limitările sunt autoimpuse, adică nu mai vreau, nu mai îmi trebuie, tot ce am zis, însă tu îți dorești să trăiești aceste sentimente, ceva nu se pupă, nu-i așa? Așează-te cu tine și vezi dacă nu cumva te păcălești singură ca persoană. Tu poți să fii aici, cu 9 de monede tu poți să fii o persoană de succes. Poți să fii o persoană care câștigă foarte bine, de exemplu, din punct de vedere material, ești țuțuc. Stai așa în curte la tine, într-un hamac, te doare la bască și zici ce tare sunt. Însă nu sunt satisfăcut în totalitate, pentru că pe plan emoțional îmi lipsesc multe lucruri care mă costă să le obțin pentru că am niște limite
încă există în mine niște limite pe care singur mi le-am impus. Mm? Etalarea continuă să fie foarte frumoasă, dragii mei. Hai să vedem îngerii iubirii. Și acum puteți să-mi spuneți, nu mai există, eu am auzit de foarte multe ori mesaje de genul ăsta, Nicol, nici măcar nu-ți dai seama că nu mai există, în ziua de azi nu mai există persoane sincere. Eu când spun, eu personal, dacă aș spune această frază și aș crede ceea ce spun, aș spune despre mine de fapt că eu nu sunt o persoană sinceră în primul rând, că atunci, bineînțeles, când eu am în viața mea ceea ce eu sunt. Când eu am fost o persoană destructivă și mereu mă dau exemplu pe mine, pentru că eu nu sunt o sfântă și mai am și eu de muncit cu mine și întotdeauna, toată viața o să avem de muncit în continuare cu noi, însă când eu am fost o persoană destructivă, viața mea era un dezastru. Când mi-am dat seama că de fapt totul era nu din cauza mea ca să mă simt vinovată, ci eu am participat la ceea ce aveam în viața mea, atunci e când se face clicul și zici, ok, stai că nu mă mai uit la bărbații mei, nu mă mai uit la societate, nu mă mai uit la șeful meu care mă zăpăcea, șefa mea care mă zăpăcea cum vroia ea, nu mai mă uit acolo, la mine e problema. Așadar, nu mai ziceți fraze de genul ăsta, pentru că ce vedeți în exterior, confirmați ceea ce aveți în interior, cu toate că știu că e greu de recunoscut. Nu știu dacă v-am mai dat de gândit sau dacă v-am dat motive ca să mă înjurați. Cum vreți voi. Hai să vedem. Trădare. Dă o oportunitate acestei relații și încredere. La capătul cărților, căsnicie. Pentru cei care aveți o relație, dragii mei, da, aici se poate vedea că există încrederea a fost trădată, de exemplu. A existat, de ce nu, un triunghi amoros. În momentul în care te simți trădat, bineînțeles că nu e ușor să treci peste și nu e ușor să reușești să ierți, însă mesajul este dați o oportunitate acestei relații. Nu neapărat că vorbim despre un triunghi amoros. Trădarea se poate simți, încrederea mea a fost trădată. Am avut atât de multă încredere în tine, de exemplu, că mă vei susține. Și asta o spun din nou din experiența mea de viață. Am avut încredere totală acum ani de zile că voi fi susținută de soțul meu și nu a fost așa. Și m-am simțit trădată. Da. Ce să vezi? Și nu este ușor să ieși din poveste. Nu e ușor să ierți. Nu e ușor să te repui pe picioare ca să rămâi în această căsnicie. Știu că nu e ușor. Pentru că nu neapărat e vorba despre o trădare că a avut o altă aventură. Trădarea se poate simți de diferite feluri. Și ai simțit acest lucru. Ți-a fost trădată încrederea. Persoana de lângă tine nu te-a sprijinit sau poate tu n-ai sprijinit. Cealaltă persoană se poate citi viceversa când vorbim despre cupluri. Însă, dă o șansă acestei relații. Dragii mei, vreau să înțelegeți un singur lucru. Timpul nu rezolvă nimic. Când există un sentiment de trădare într-o căsnicie sau într-o relație, timpul nu rezolvă nimic. Dacă noi, ca parteneri de viață, mie îmi place să vorbesc despre cupluri ca fiind parteneri de viață, nu soț și soție sau nevastă și bărbat, nu. Parteneri de viață, ce înseamnă? Căutați în text.
Parteneri înseamnă jumătate. Problema este comună, este a noastră. Ce facem cu ea? Ne punem împreună să vedem cum rezolvăm problema cu care ne confruntăm. De ce m-ai trădat? De ce m-am simțit trădat? Și atunci ne deschidem, vorbim, ne reconectăm și trecem peste. Doar așa ne putem vindeca. Acum, dacă n-ai cu cine, nu e povestea ta. Închide telefonul și nu mai asculta. Pentru că aici vorbim despre cei care trebuie să continue această relație, sau cel puțin cărțile ne spun să continue această relație. Însă nu stând degeaba dacă vor să se vindece, dacă vor să avanseze, ci reconectându-se. Ok? Dacă sunteți singuri, da, sunteți singuri în continuare, pentru că aici, odată rănit, cum am zis mai devreme, Capricornul odată rănit se transformă într-o rocă. Însă, această situație are nevoie de credință. Indiferent cât de rănită ai fost, chiar dacă vorbim despre o persoană care a fost într-o căsnicie, aici avem cuvântul căsnicie, ești divorțată, de exemplu, ca persoană, nu ca femeie, ca să ne înțelegem, da? Indiferent cât de dezamăgit ai fost, e ca și cum trebuie să crezi că poți să găsești o altă persoană. Când nu crezi, nu apare nimeni în viața ta. Care a fost trădarea și rana? Pentru că aici vezi tu mesajul ăsta acum pentru cei, și inclusiv pentru cei care aveți o relație. Mesajul este: dă-i o oportunitate acestei relații. Însă aici jos avem următorul mesaj: dedică-i timp partenerului de viață. Dacă tu te-ai simțit trădat, depinde care a fost trădarea dintre, da? Încrederea ți-a fost trădată. A fost din cauza faptului că nu a dedicat timp relației, petrecea mai multe ore la muncă și era mai importantă munca decât relația? Sau tu făceai lucrul ăsta? Aici e vorba despre dedicați-vă timp pentru voi doi ca parteneri, ca să ieșiți sau să vă recuperați din nou relația. Iar pentru cei singuri, cât de dedicat ai fost fostei tale relații, dacă ai fost părăsit, trădat, mințit, înșelat, habar n-am. Cât de mult ai dedicat? Pentru că aici, din nou, privește-te pe tine. Dacă, hai să zicem că tu ai fost o persoană dedicată relației, fostei relații, tu ai făcut totul perfect, da? Hai să te punem pe tine în lumină. Și ai avut parte de o persoană care și-a bătut joc, practic, de toată dedicarea pe care tu o aveai față de ea, de persoana asta și față de căsnicia sau relația pe care ai avut-o. Dacă tu ai făcut totul perfect și ai avut parte de o persoană nesimțită care și-a bătut joc de tine și de căsnicia voastră, nu era persoana indicată pentru tine, sau poate tu nu ai știut atunci cum să faci lucrurile și i-ai permis acestei persoane să-și bată joc de modul în care tu făceai, să-și bată joc de tot ceea ce tu dădeai în relația aia. Însă asta nu înseamnă că trebuie să te închizi cu cheie și să zici nu mai îmi trebuie altcineva. În această lume eu sunt o eternă romantică, mie îmi place, nu că îmi place să cred, sunt convinsă că există oameni frumoși, sunt convinsă că există oameni sinceri pe această planetă.
partenerul ideal pentru tine nu are de ce să se afle în România sau, nu știu, în altă țară în care te afli. Nu știi de unde apare, dar întâi tu trebuie să fii bine cu tine. Tu trebuie să ai acea pace, independență emoțională, psihică, fizică, cum vrei tu, ca să poți să atragi această persoană pe care ți-o dorești. Vei atrage persoana pe vibrația pe care ești, trebuie să rămânem foarte clar. Dacă n-ați citit Kybalion, vă invit să o faceți. Da? Hai să vedem. Mai departe. Aici la cei singuri e ca și cum aveți toate șansele să vă recăsătoriți sau să reconstruiți, să găsiți o persoană cu care să construiți o relație solidă. Însă, până nu te vei pune pe picioare să-ți dărâm toate zidurile autoimpuse din punct de vedere emoțional, nu există un partener pentru tine. Avem vrăjitoarea, poftim. Magie și vrăji. Cine crede în așa ceva dintre voi? Cine crede că este blestemat? Cine crede că este că i s-au făcut farmece, că i s-au legat cununiile, că vezi, Doamne, că nu știu, habar n-am tot ce înseamnă lumea asta obscură. Cine are această credință? Muntele, greutăți și depășirea greutăților. Poate că asta este cea mai mare complicăciune pe care tu o ai ca barieră, îmi vine să zic, în tine. Faptul că te-ai agățat de explicația cea mai simplă. N-am găsit pe nimeni pentru că am fost, nu știu, am cununile legate sau ce am zis mai devreme. Vei reuși să ieși de acolo dacă îți schimbi, într-un fel sau altul, mentalitatea. Eu nu pot să zic altceva. Sau, nu neapărat aici că vezi, Doamne, ai credințele astea. Poate să fie și altceva. Poate să fie faptul că tu vezi doar răul din persoane. Și asta face să atragi numai persoane care te mint, care te trădează, te manipulează și așa mai departe. Poate fi și asta. Pentru că nu crezi că există persoane iubitoare, nu crezi că există persoane sincere. Și atunci le atragi pe astea negre. Avem iepurașul care zice sarcină și frici. Frici, deci aici, pentru Capricorn, Capricornul Capricornului îi este frică. Este frică să se lase văzut pe interior. Este frică să îi se vadă fricile. Este frică să se vulnerabilizeze, pentru că nu degeaba se spune că Capricornul este o rocă. Însă, sub acea rocă există un diamant. Diamantul este cea mai tare piatră. Ca să ajungem la acel diamant, trebuie să șlefuim la roca aia și dacă tu încă trăiești în sentimente de mi-e frică să fiu văzut cât îmi e de frică să mă deschid din punct de vedere emoțional, nu poate să facă nimeni nimic pentru tine. Avem acceptare și excentricitate. Avem animalul ăsta care niciodată nu vine în minte numele lui în românește. Voi, o să știți.
Mi-a mai scris cineva în comentariu, însă nu mi-am scris nicăieri. Nu mi-aduc aminte cum se zice în românește. Însă aici este vorba despre acceptare. Acceptă și ideea că și tu ai fixurile tale. Excentric ce înseamnă? Băi, nu știu, sunt și eu ciudat. Toți avem ciudățenile noastre, da? Dar ce-ar fi să văd ciudățenile care le am și eu? Ok, le accept, încerc să le fac, să le șlefuiesc, că tot vorbim aici despre șlefuirea acelei roci. Încerc să le șlefuiesc, dar le recunosc, accept că le am, pentru că atunci când noi ne credem perfecți, fără nicio pată și fără niciun defect, acolo este cea mai mare problemă și cea mai mare putreziciune. Vă zic tot din proprie experiență, dragii mei. Eu tot ce zic nu zic pentru că am ceva cu voi, Doamne ferește, nici cu voi și nici cu nimeni în această viață. Însă, cum am trecut prin foarte multe lucruri și știu ce înseamnă fiecare pas de a intra în interiorul tău și a vedea toate căcaturile și câte palme peste ochi îți dai singur după aia, știu că nu e ușor, știu că nu e ușor de acceptat, însă e atât de eliberator, wow! Da. Hai să vedem alte mesaje. Încrederea. Încrederea este fructul timpului și a muncii. Aici avem încredere, credință. Când n-ai cum să ai credință sau încredere dacă nu muncești, dacă nu depui eforturi și dacă nu depui eforturi constante în timp, este despre timp. Nu pot să am încredere azi că pot să fac ceva și mâine să am frici, să fug ca un iepuraș, să mă ascund. N-am cum. Na? Încrederea este fructul timpului și al muncii. Nici în tine, ca proprie persoană, nu poți să ai încredere până când nu-ți accepti năravurile, nu te accepti pe tine așa cum ești și nu începi să muncești cu tine, să te șlefuiești. Tu poți să zici din ego că da, nu, eu am încredere în mine, eu sunt perfectă. Ok, uite-te în jurul tău. Uite-te în jurul tău și vezi care sunt anturajele în care te învârți, ce persoane există în viața ta, care e atmosfera la tine în casă, care e comportamentul tău în exterior, pentru că și asta este foarte important și atunci mai vorbim dacă viața ta este, dacă tu într-adevăr ai încredere totală în tine și ești atât de perfect pe cât crezi. Prințesa, poți să fii propriul tău cavaler. Aici avem această prințesă încuiată sau închisă într-un turn, se uită pe geam și așteaptă să vină un cavaler pe cal alb să o salveze. Aici se spune, tu ești propriul cavaler, doar tu te poți salva. Nu știu dacă îmi sună că mai ieși la voi. Ce mai stai? Pune mâna și fătreauă. Întotdeauna este posibil să rescrii istoria. Și acest mesaj l-am mai văzut la voi. Se repetă mesaje din trecut, dragii mei, pentru voi. Munca personală, că de aia se numește muncă personală, nu o poate face altcineva pentru tine. Nu pot să te ajut cu altceva. Avem următorul mesaj la capătul cărților. Ai toate răspunsurile sau deții toate răspunsurile. Tu știi. Tu știi. Poate tot ce ți-am zis eu aici știi. E complicat să încep practica, e complicat să dărâm zidurile astea, știu că e complicat. Însă fă eforturi. Fă eforturi. Vei reuși. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup. Ne vedem data viitoare.